Dragi prieteni, data trecută am prezentat creșterea de dioxid de carbon în atmosferă. Acesta este un grafic reprezentativ, pe care nu l-am pus din greșeală în videoul precedent. Îmi cer iertare. În el se vede, pe axa orizontală este timpul, evoluția concentrației de dioxid de carbon în atmosferă din ultimii 10.000 de ani. Vedeți cât de bruscă este creșterea în ultimele 200 de ani? Ea se datorează arderii combustibililor fosili, așa cum am argumentat. Astăzi continuăm călătoria noastră prezentând efectul de seră. Este foarte important să înțelegem detaliile acestui efect de seră, pentru că mai târziu să vedem cât este contribuția dioxidului de carbon la încălzirea globală. Ne vom folosi de multe lucruri discutate aici. Este și interesant să înțelegem cum atmosfera ține de cal Pământului și cât este de important rolul dioxidului de carbon. Pentru claritate, ne vom referi la efectul de seră ca fiind efectul prin care atmosfera ține cal Pământului de miliarde de ani și la încălzirea globală ca fiind creșterea adițională a temperaturii Pământului datorită arderilor de combustibili fosili și a eliberării în atmosfera gazelor din epoca industrială. La finalul acestui episod abordăm câteva mituri și întrebări. În următorul episod, cu ceea ce am învățat aici, vom pune punctul pe i. Vom calcula creșterea de temperatură în cazul încălzirii globale. Nu am făcut totul într-un singur episod, deoarece s-au adunat multe materiale. Înainte să începem, remarcați bara de jos? Spre surpriza mea, am primit premiul Best YouTube Creator 2023 la Webstock Awards. În ciuda faptului că acest canal nu are milioane de abonați, voi, publicul și jurații, ați apreciat probabil conținutul. Vă mulțumesc tuturor celor care ați votat pentru mine. Hai să începem. Pământul fără atmosferă. Minus 18 grade Celsius. În spațiu este frig. Dacă pui un obiect în spațiul îndepărtat, va fi înconjurat de radiația de fond, acea lumină apărută după explozia Big Bang-ului și ajunsă azi în domeniul microundelor. Ca într-un cuptor cu microunde, radiația de fond îl va încălzi până la temperatura sa, care este de doar 2,73 grade Kelvin deasupra lui zero absolut, minus 270 grade Celsius. Pământul însă mai are două surse de căldură, Soarele și nucleul său, al Pământului, încălzit la mii de grade Celsius. De la Soare, Pământul primește medie o putere de 173.000 de teravați, adică 173 de milioane de miliarde de vați. Reamintim, un watt este un joule pe secundă. De la nucleul Pământului, suprafața Pământului primește în medie 47 de teravați, adică de câteva mii de ori mai puțin. Energia aceasta termică a nucleului se dovedește în final a fi de aproximativ 20 de ori mai mică decât cea indusă de încălzirea globală. De aceea o vom neglija. Dacă Pământul era mai îndepărtat de Soare sau pe o planetă orfană fără stea, alta era discuția. Cât este energia medie pe care suprafața Pământului o primește de la Soare? Cum Soarele luminează doar jumătate din Pământ, împărțim cei 173.000 de teravați la jumătate din suprafața totală a Pământului. Obținem că, în medie, în timpul zilei, Pământul primește aproximativ 680 de vați pe fiecare metru pătrat. În zonele ecuatoriale mai mult, înspre poli mult mai puțin. Dacă luăm în calcul o zi întreagă, deci și noaptea, energia medie primită este jumătate din această valoare, adică 340 W pe metru pătrat. O parte din lumina Soarelui, aproximativ 30%, se reflectă înapoi în spațiu, ceea ce înseamnă că densitatea efectivă de energie primită pe Pământ este de 0,7 ori 340, adică aproximativ 240 W pe metru pătrat. Interesant este că, pe baza acestei valori, putem estima temperatura Pământului în lipsa atmosferei. Astfel, în echilibru termic și fără atmosferă, suprafața Pământului trebuie să radieze aceeași energie înapoi, adică 240 de W pe metru pătrat. Aceasta este însă o radiație termică, emisă de un corp încălzit, așa cum emite și corpul uman, care și el este încălzit. Iar această radiație termică, pentru temperaturile de care vorbim noi, este emisă în special în infraroșu. De aceea, camerele de filmat noaptea folosesc senzor cu infraroșu. Cu cât temperatura corpului este mai mare, cu atât se emite mai multă radiație în infraroșu. Relația aceasta poartă numele de formula lui Stefan Boltzmann. Ea ne spune că densitatea de energie emisă de o unitate de arie
este sigma înmulțit cu T la puterea a patra, unde sigma este constanta lui Stefan Boltzmann. Formula aceasta este folosită în termometrele cu infraroșu, care măsoară temperatura unei suprafețe de la distanță. Acestea focalizează pe un senzor radiația infraroșie emisă de o arie mică de pe piele. Atenție! Raza de laser, pe care o au unele aparate, nu are rol de măsură. Ea este doar pentru a identifica aria de pe piele de unde se ia temperatura, deci de unde pleacă radiația infraroșie, care apoi ajunge la senzor. Știind suprafața ariei de pe piele și măsurând puterea radiației cu senzorul, se calculează temperatura suprafeței care o emite, folosind formula lui Stefan Boltzmann. Simplu, nu? Hai să facem și noi un exercițiu similar. Să estimăm temperatura suprafeței Pământului în lipsa atmosferei. Știm care este aria Pământului și știm densitatea de energie pe care ar emite-o în echilibru, 240 de W de fiecare metru pătrat de suprafață. Avem ecuația lui Stefan Boltzmann și trebuie să aflăm temperatura, de aceea schimbăm termenii între ei. Acum înlocuim în formulă și aflăm temperatura. Este că, în lipsa atmosferei, suprafața Pământului ar fi trebuit să aibă minus 18 grade Celsius. Am reușit! Și evident, pe Pământ este mai cald de atât. Efectul de seră sau plapuma Pământului. Din fericire, pe Pământ sunt în medie mai mult decât minus 18 grade Celsius. Iar asta se datorează atmosferei, care funcționează ca o plapumă, dacă e să-l citesc pe fizicianul Lawrence Krauss, sau ca un efect de seră, dacă este să folosim o denumire mai des întâlnită. Ați văzut cum plapuma este caldă pe partea interioară și rece pe cea exterioară? La fel și atmosfera. Ea este caldă pe partea interioară, cea dinspre Pământ unde locuim noi, și rece spre partea exterioară, înspre spațiu. Astfel, straturile exterioare ale zonei în care este concentrată o mare parte a atmosferei, troposfera, au temperaturi de sub minus 50 de grade Celsius, iar straturile interioare au temperaturi egale cu cele de la suprafața Pământului. În felul acesta, atmosfera ne ține de cald ca o plapumă. Aici este o schiță de model. Am desenat zona principală a atmosferei Pământului, simplificat, ca un singur strat. Ea are mai multe straturi. Vedem cum lumina ce vine de la Soare, fiind în spectrul vizibil, trece prin atmosferă și ajunge la Pământ, încălzindu-l. Pământul încălzit emite radiație termică în domeniul infraroșu. Această radiație termică, emisă de Pământ acum, este absorbită de atmosfera Pământului, care o reemite apoi în două direcții, către spațiul cosmic și către suprafața Pământului. Primind înapoi o parte din radiația emisă, suprafața Pământului se încălzește adițional. Iată de ce este cald pe suprafața Pământului. Efectul de mai sus se mai numește și efect de seră, deoarece se aseamănă cu felul în care aerul devine cald într-o seră. Aici lumina soarelui trece prin geamul de deasupra serei și încălzește aerul dinăuntru. Căldura din seră nu poate ieși pentru că geamurile sunt închise. În felul acesta temperatura în seră crește, numai bine pentru plante. Între cele două modele, efectul de seră și plapumă, probabil cel mai potrivit este cel de-al doilea. În fond însă este doar o denumire. Întrebarea care se pune este dacă fenomenul descris mai sus este cel corect și dacă temperatura Pământului crește într-adevăr datorită atmosferei. Pentru asta ar trebui să măsurăm temperatura planetei Pământ, așa cum am văzut că se măsoară temperatura corpului, adică cu un termometru în infraroșu. Măsurăm Pământul cu un termometru. Care-i un termometru pentru Pământ? Glumeam. Un astfel de termometru există. El le-a măsurat nu numai temperatura, ci întregul spectru în infraroșu al atmosferei. Înainte să vă prezint rezultatul, mă simt obligat să vă prezint un spectru optic, emis de un corp încălzit la temperaturi din ce în ce mai mari. Ca să înțelegem despre ce vorbim, iată-l. Pe axa orizontală este lungimea de undă a luminii emise, iar pe axa verticală intensitatea. Așa arată spectrul unui corp încălzit. Pentru o singură temperatură, vedem o curbă ce are un maxim în domeniul infraroșu, câțiva micrometri, și la capete intensitatea scade. Curba descrie radiația corpului negru, ceea ce înseamnă că dacă un corp este negru, el emite lumină când este încălzit. De aceea jarul încins este luminos, iar dacă e negru când este stins. Mai vedem pe curbă cum, cu cât temperatura este mai mare, cu atât intensitatea totală a curbei crește, ceea ce înseamnă că radiația infraroșie emisă de corp este mai multă. Asta este relația Stefan Boltzmann, deja folosită mai sus. Fiecare curbă se modelează cu o formulă datorată fizicianului Max Planck, care ne spune cât este temperatura. Iată acum și spectrul promis,
adică radiația emisă de partea superioară a atmosferei. În cazul de față, radiația a fost măsurată de un avion aflat la 20 de kilometri deasupra Pământului, în dreptul polului sud, deasupra Antarcticii. Pe axa orizontală este lungimea de undă a radiației, în partea de sus exprimată în micrometri. Aceeași axă orizontală este exprimată și în numere de undă, partea de jos în centimetri la -1, care este o altă expresie a lungimii de undă. Pe axa verticală avem intensitatea radiației. Pentru claritate, cercetătorii au modelat deja curba cu formula cunoscută a lui Planck, așa că noi putem citi direct ce temperatură reprezintă. Dacă dăm un zoom, adică mărim zona respectivă, vedem că în cea mai mare parte curba descrie un corp încălzit la temperatura de aproximativ 268 grade Kelvin, adică doar cu câteva grade Celsius sub zero. Aceasta este radiația care scapă în spațiu direct de pe suprafața Antarcticii, acolo unde temperatura este într-adevăr cu puțin sub 0 grade Celsius. Această radiație nu a fost absorbită de atmosferă, de aceea ajunge direct în spațiu. Partea interesantă se vede în domeniul infraroșu, acolo unde numărul de undă al radiației este între 600 și 700 cm la -1. Vedem aici o scădere bruscă, ce descrie un corp încălzit la doar 225 grade Kelvin, adică aproximativ -45 de grade Celsius. Ce poate fi? Răspunsul este următorul. Partea aceasta din spectru reprezintă radiația în infraroșu emisă de atmosferă, în partea ei superioară. Aici, în stratosferă, temperatura straturilor sale este de aproximativ -45 de grade Celsius. Vedem cum, față de restul graficului care descria radiația emisă de Pământ ce scapă în spațiu, aici intensitatea este scăzută. Asta înseamnă că în intervalul 600-700 cm la -1, radiația emisă de suprafața Pământului încălzit a fost absorbită aproape în totalitate de atmosferă. Nu se vede decât radiația termică a stratului de stratosferă de la 20 de kilometri. Să ne convingem de interpretare, hai să mai privim un spectru al radiației emise de atmosferă, dar de data aceasta măsurat nu din spațiu, ci măsurat de pe Pământ, de un spectrometru aflat la sol, privind în sus către atmosferă. Vedem aici cum între 600 și 700 cm la -1 intensitatea este maximă, iar în rest destul de mică. Adică atmosfera a absorbit radiație în acest interval, 600-700 cm la -1, emisă de Pământul încălzit, iar acum o reemite parțial către suprafața Pământului. Asta este ceea ce ne încălzește pe noi. Să ne convingem, citim temperatura asociată acestei radiații. Ea este de aproximativ 270 grade Kelvin, adică câteva grade sub zero, atât cât este temperatura în partea de jos a atmosferei, la suprafața Antarcticii, acolo unde a avut loc măsurătoarea. În alte părți din lume, unde e mai cald, temperatura aceasta va fi mai mare. Dacă punem cele două grafice unul lângă celălalt, înțelegem esența mecanismului de încălzire a planetei. La suprafața exterioară a atmosferei, considerată aici la 20 de km altitudine, temperatura, dată de radiația termică între 600 și 700 de cm la -1, este de aproximativ -45 de grade Celsius. În partea de jos a atmosferei, temperatura este mai mare, egală cu cea de la suprafața planetei. Aceasta este plapuma de care vorbeam, rece înspre spațiu și caldă în interior. Mai observăm că de acest efect este responsabilă doar o parte a radiației, cea din infraroșu, mai specific între 600 și 700 cm la -1. În acest domeniu are loc absorbția radiației termice a Pământului de către atmosferă, radiație care este emisă apoi în spațiu, mai puțin, și către suprafața Pământului, mai mult. Dar de cine este absorbită în atmosferă radiația emisă de Pământ? Ce molecule fac acest lucru? Moleculele atmosferei. Moleculele absorb lumină. De aceea mâna, făcută și ea din molecule, ni se încălzește la soare. Întrebarea este, ce molecule din atmosferă absorb radiația infraroșie emisă de suprafața încălzită a Pământului? Pentru a răspunde, trebuie să înțelegem pe scurt cum are loc absorpția luminii de către molecule. Moleculele, formate din atomi, vibrează. Atunci când frecvența luminii ce ajunge la molecule este egală cu frecvența unui mod de vibrație, are loc o rezonanță și lumina este absorbită de moleculă. Moleculele cu doi atomi vibrează pe direcția celor doi atomi. Când cei doi atomi sunt identici, vibrația aceasta este rapidă. De aceea doar lumina care are o frecvență foarte ridicată, chiar în domeniul ultraviolet,
va fi absorbită de moleculă. Moleculele cu 2 atomi diferiți au și alte frecvențe, iar moleculele cu mai mulți atomi au și alte moduri de vibrație. Dacă sunt 3 atomi, molecula se poate îndoi și în direcție perpendiculară pe axa ei. Frecvența de vibrație este mai scăzută, ajungând în domeniul infraroșu. Ia să vedem noi, din ce este compusă atmosfera? 77-78% azot, are 2 atomi identici, nu absorbe infraroșu. Oxigen, 20-21%, are 2 atomi identici, iese de pe listă. Argon, 1%, are un atom, nu absorbe infraroșu. Wow! Au mai rămas doar 1% de molecule care pot absorbi în infraroșu. Prima moleculă pe listă este apa, cu o medie de 0,4% și variații mari. Are 3 atomi diferiți, 2 de hidrogen și 1 de oxigen, deci poate absorbi radiația în infraroșu. Urmează dioxidul de carbon, concentrație de 0,04%. Are 3 atomi diferiți, îl trecem și pe el pe listă. Neon, helium, nu. Metanul, da. Chiar dacă are o concentrație extrem de scăzută, 0,00015%, coeficientul de absorpție al metanului este mare. De asta l-am pus pe listă. Și cam acestea au fost. Facem o pauză pentru a realiza importanța momentului. Avem 3 molecule pe listă: apă, dioxid de carbon și metan, a căror concentrație cumulată în atmosferă este mai mică de 1%. Cu toate acestea, ele sunt gazele care ne păstrează căldura pe Pământ. Fără ele, pe Pământ ar fi fost minus 18 grade Celsius. Puține, dar importante. Ele se numesc de aceea gaze cu efect de seră. Din cauza lipsei de spațiu și timp, lăsăm momentan deoparte metanul și discutăm despre apă și dioxid de carbon. Putem verifica dacă ele chiar contribuie la încălzirea Pământului, urmărind spectrul lor de absorpție în banda 600-700 cm la minus 1. Iată aici spectrul. Pe axa orizontală este numărul de undă, jos, iar pe axa verticală intensitatea. Ce observăm? Că ambele molecule absorb radiația în domeniul 600-700 cm la minus 1. Radiația emisă de Pământul încălzit, să ne aducem aminte. Deci ambele fac plapuma atmosferei să funcționeze. Dacă privim curba roșie, corespunzătoare dioxidului de carbon, citim pe axa verticală și coeficientul de absorpție. Aproximativ 10 la minus 2, 10 la minus 3 metri la minus 1, pentru intervalul nostru de interes. Inversul acestui număr este distanța medie pe care radiația se deplasează înainte de a fi absorbită în totalitate. Obținem astfel 100-1000 de metri. Asta înseamnă că radiația infraroșie din zona care ne interesează, 600-700 cm la minus 1, merge prin aer aproximativ câțiva kilometri, iar apoi este absorbită. Cum partea cea mai densă a atmosferei are câțiva zeci de kilometri înălțime, concluzionăm că întreaga radiație din domeniul de interes, 600-700 cm la minus 1, emisă de suprafața Pământului, este absorbită de atmosferă. Asta este ceea ce ne spuneau și măsurătorile spectroscopice de la înălțimea de 20 de kilometri. Lucrurile se leagă. Mai observăm cum spectrul apei este format din multe linii separate de absorpție. Aceasta este o primă problemă majoră pentru cercetători. Spectrul este greu de modelat prin formule analitice. În plus, concentrația de vapor de apă depinde mult de locație și de temperatură, de la 0,01% în zonele arctice la peste 2% în zonele calde. În plus, ciclul natural al apei face ca o moleculă de apă să stea în medie 10 zile în atmosferă. De aceea, comportarea apei este una dintre cele mai mari surse de incertitudine în modelările climatice. Astăzi este greu de estimat precis cât de mult datorăm apei că atmosfera ne ține de cald și cât dioxidului de carbon. În general, depinzând de condițiile meteorologice, contribuția apei este estimată a fi între 40 și 60%, cea a dioxidului de carbon între 20 și 30%, iar cea a metanului sub 10%. La aceasta se mai adaugă contribuția ozonului și cea variabilă a norilor. Concluzii. Iată ne ajuns la sfârșitul acestui episod. Am identificat cine ne-a ajutat să nu facem frigul pe această planetă: atmosfera. Aici mai privim odată schița efectului de seră, felul în care plapuma atmosferei ne ține de cald. Am identificat și 3 dintre moleculele din atmosferă care absorb radiația emisă de Pământul încălzit: apa, dioxidul de carbon și metanul. Remițând către Pământ o parte din această radiație, Pământul este mai cald la suprafața lui. Părerea personală: faptul că pe Pământ nu este nici frig, ca pe Marte, nici foarte cald, ca pe Venus,
se datorează unei potriviri a compoziției atmosferei. Nu este evident că planetele din univers au parte de șansa pe care a avut-o Pământul. Zic, să conștientizăm că suntem într-un univers mare pe care trebuie să-l înțelegem dacă vrem să trăim confortabil în el. Dioxidul de carbon este doar 0,04% din atmosferă. Este foarte puțin. El nu are cum să afecteze atmosfera și să determine încălzirea globală. Fals. Deși aici am vorbit doar despre efectul de seră, nu despre încălzirea globală, trebuia să abordez acest mit, pentru că îi se poate da un răspuns chiar acum. M-a revoltat de când l-am auzit rostogolit în mass media. În primul rând este filozofic fals. Dacă un lucru este mic, nu înseamnă că nu este important. Dacă cineva ne dă să luăm 0,04% arsenic, luăm? Nu, nici vorbă. La fel și cu dioxidul de carbon. În primul rând, chiar având o concentrație atât de scăzută, el contribuie cu un sfert la efectul de încălzire normală a Pământului. Fără el și fără vaporii de apă, care și ei sunt sub 1%, Pământul ar fi avut minus 18 grade în medie. Chiar și cu aceste concentrații scăzute, ne datorăm celor două gaze faptul că nu facem frigul. Având deja o influență în încălzirea Pământului, estimată la un sfert din cea totală, nu este de mirare că o dublare a concentrației de dioxid de carbon ar putea avea un efect real și vizibil în creșterea temperaturii. Vom vedea asta în episodul următor. Iată, ne ajuns la sfârșitul episodului de astăzi dedicat efectului de seră. Data viitoare ne vom folosi de ce am aflat astăzi pentru a vedea cu cât crește temperatura medie a Pământului datorată creșterii bruște de dioxid de carbon în era industrială. Iarăși Wolfram Alpha, iarăși spectre, fizică pe pâine. Până data viitoare vă doresc cât de multă sănătate. Vă rog să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă, apăsând chiar acum acest buton de abonare. Le mulțumesc celor care ne susțin pe Patreon și aici devenind membri ai canalului. Eu sunt Cristian Presură și vă doresc numai de bine. La revedere!